Ce faci, mami? Sari? Ce faci, mami? Bebelușul? Ce faci, iubire? Ce faci, mami? Așa? Dai așa, mami, din picioare? Da, mami? Așa? Dar ce faci tu, mami? Ce aia? Îți place ție așa să te joci așa? Cu datul din picioare, mami, așa îți place să te joci? Da, Puja? Ce faci, mami? Ce dai, mami, așa din picioare? Tu vrei să mergi, mami? Bebelușul? Ce faci, mami? Ce faci? Ce faci, mami? Îți place, mami? Îți place așa cum se joacă cu tine așa? Îți place? Da, mami. Opa, așa. Stai să te ia sosetele. Iată la altă sosetă. Opa. Ce faci, gândățica? Opa. Ediciu? Ce faci, mami? Ce faci tu, mami? Ce faci, mami? Sari? Păi, unde sari tu, mami? Îți place așa? Îți place? Așa îți face tati masaj, mami? Așa? Aha. Așa, mami? Sare, bebelușul? Ce face, mami, bebelușul? Sare? Așa sare el, mami? Bebelușul grăsunelul, mami? Tati, mai vreau. Așa îți place, așa? Nu mai place nici așa? Da, ce? Papa îmi place. Papa îți place? Papa se încălzește acum, mami, apa. Pentru papa. Și fomiță? Nu, mami, nu poate. I-am pus dopul. Ce fomiță, mami? Mami, ai celulită. Ai celulită pe picioare. Asta-ți face tata exerciții? Ce faci, mami? Nu, papușa, nu, mami, nu poate, nu. Mi-e foame. Ți-e foame, tati? Ți-e foame, tati? Ți-e foame? Ți-e foame, tati? Vrei să